Bună ziua, coaie! Tăm asta, aceea. Filmează frâna, boss! Wow. Ia, hai, prezintă-le tu, că te filmezi. Aici este scorpura celor 3 lideri care au trăit Du-te mai lângă ea să... pe vremea... comunismului. Hai, du-te lângă ea, Hai că nu te mănâncă, hai că nu te mănâncă. Da. Deci este scorpura celor 3 lideri care au trăit pe timpul... Comunismului. Nu, celor 3 colegi. Da. Înțelegi? Da. Așa. Aici au avut casă și scorbură în același timp. Își puneau alea colege de-ale gurii. Merindele. Aici Ce mai făceau exact? copii. Mai exact? Mai exact. Porumb, cartofi, ceapă, ouă. De la Și găinile băuturi. pe care le avea aici. Băuturi. Uite aici. Băuturi. Da. Sângele Domnului. Sângele Domnului, sângele arțarului, rășină de brad, bășina porcului, care o transforma în lichid, că aveau niște de-astea. Pizda vacii. Cam atâta cu... Da. Și uite ce scrie acolo. Unde? Păi Nu vreau să reproduc alea sunt inscripții și simboluri, da, hieroglife. Așa scriau ei, special când atacau turcii. Ce înseamnă în româna de astăzi? Cred că e latină, nu? E latinescul, latinescul muie... Da, este... Când ți-am zis. Înțelegi? Și uitați aceste desene, oare ce reprezintă? Oare este evoluția spiridușului? Da, acolo poți identifica evoluția spiridușului, în același timp cu evoluția uragutanului, care a trăit tot în era liderilor. Și uite, eu văd ceva acolo. înăuntru? Da. Crezi că s-ar supăra spiridușii dacă am intrat S-ar supăra, cred. Hai să vedem dacă se supără. Hai să nu intrăm, că se supără. Cu e cineva acolo. Mamă, la fura de lemne. Pe traseul liderilor? Bă, ar fi păcat să-l filmez. Are și câine. Maș care câine. Uite. Iată că o picație. Că fug roțile rău de tot, era să pic. Mamă, nu știu cum, l-am avut pe... Mi-a pus Dumnezeu mâna în cap, că am tras de ghidon, că mă duceam în vale. Ce fac acum, nu? Da? Zi pe bune. Zi pe bune. Caterin Costu, așa. Hai, dă cu genunchiul pe jos, ca la MotoGP. Nu știu ce să zic.
Baby say, no. Baby guardiamo ora tu lo mette. Yeah. Hai! Non mi donava amor suficiente. Baby say, mami tava mi dream girl. Tava só te parecete. Mami tava só me tigre. Bota som com me tá vindo. Com me tá vindo. Mas só tava só me que. Ia botar me dream girl. Mai știi când l-ai întrebat pe ăla cu polo dacă îl vinde? Mamă, cât a mai lupul în curte la ăla. Și era și poarta deschisă. Da, mă, și mai zile ceva la băieți. Din nou. Zile despre bicicletă, cum e. Îi îndemni să meargă cu bicicleta, le sugerezi? Da, Sugerezi. Le sângerezi azi. Să plimbă cu bicicleta într-un mod constant. Da. Pentru că Ce să zic, bicicleta mea are piese. are piese multe. Îmi place că ai zis după ce ai trecut de el. Ce mai avează la cauciucurile astea? Ia zi, frate. Că se descarcă doar cu ce? Adică, păi dacă nu iei viraje, frate, ți-am să te lași pe așa. Bă, ce fața aia. Bă, și cum sunt alea cu